Bun găsit și bună să vă fie inima, stimați telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Cântec și Poveste. Este o bucurie pentru mine să vă invit în Ținutul Maramureșan, într-o subzonă cu totul și cu totul deosebită. Este vorba de subzona Țării Lăpușului. Am bucuria de a o avea invitată în spațiul ediției de astăzi a emisiunii Cântec și Poveste, pe una dintre cele mai valoroase voci ale acestui ținut. O interpretă tânără și foarte valoroasă, Andreea Ghițiu, căreia îi spun bun venit în spațiul emisiunii Cântec și Poveste. Doamne ajută, bine v-am găsit. Vă mulțumesc din suflet pentru cuvintele minunate pe care mi le-ați adresat și pentru aprecierile dumneavoastră. Mă simt onorată să fiu prezentă în emisiunea dumneavoastră și pe această cale vreau să vă mulțumesc pentru invitație. Este o bucurie să te avem invitată și vreau să-ți fac o mărturisire și ție, dar și telespectatorilor noștri. În urmă cu ceva timp, când împreună cu Gheorghița Nicolae, cea care este realizatoarea emisiunii și prezentatoarea emisiunii Tezaur Folcloric, realizam filmări chiar în curtea televiziunii naționale, la TVR, pentru TVR Folclor. Ai fost prezentă acolo și m-ai impresionat cu cele două cântece pe care le-am filmat atunci pentru publicul iubitor de folclor. Încă din acea clipă m-am gândit că trebuie să fii invitată a acestei emisiuni pentru ca lumea să te cunoască mai bine, pentru că ești o interpretă cu o voce absolut minunată, o interpretă care, iată, promovezi cântecul adevărat de acolo din Ținutul Lăpușan și o tânără care sunt convins că în timp, peste ani vei fi un reper pentru interpreții din acel ținut. De aceea aș vrea astăzi, Andreea, să depănăm amintiri, să vorbim despre începutul drumului tău și să te cunoască mai bine telespectatorii noștri. Aș vrea să ne spui de unde vine Andreea Ghițiu, de unde vin cântecele sale, din ce localitate din Țara Lăpușului. Andreea Ghițiu vine dintr-o zonă binecuvântată de Dumnezeu. Vin din satul Rohia, județul Maramureș. După cum probabil știe foarte multă lume, la Rohia, acolo în deal, este o sfântă mănăstire Așa e. care adună numeroși pelerini în data de 15 august de Sfântă Mărie, fiind hramul acestei mănăstiri. Și mă simt binecuvântată că m-am născut, iată, în această zonă frumoasă, binecuvântată de Dumnezeu. Este minunat. Nu cred că există român care să nu știe de mănăstirea de la Rohia, de acel loc absolut mirific, unde poetul Ioan Alexandru avea o casă a creației, unde mari ierarhi au slujit cu credință, cu dragoste, învățătura mântuitoare a Ortodoxiei, acolo unde fiecare dintre noi atunci când mergem ne reculegem. Vii dintr-un sat binecuvântat, așa cum foarte bine ai spus, dintr-un loc binecuvântat de la Rohia. Și de acolo cred că această energie a ta care izvorăște din chipul tău, din felul tău de a fi, energie benefică care aduce bucurie în suflet. De unde a venit dragostea, de unde a venit dragostea pentru cântec a Andrei Ghițiu? Cum a început, așa, cum au început primii pași? De curând urmăream una dintre emisiunile Cântec și Poveste în care a fost invitată Maria Nemeș și spunea foarte frumos că în Maramureș coconii prima dată învață să cânte și mai apoi să vorbească. Are cu adevărat mare dreptate Dreptate. pentru că și eu mi-aduc aminte de mine cu copil fiind că bineînțeles cântam cântece frumoase pe care mă învăța străbunica mea, dar dragostea pentru cântec a venit mult mai târziu, pentru că probabil nu părinții mei nu și-au dat seama și nici eu, fiind micuță, că am un talent așa de mare, dar la un moment dat eram, mi-aduc aminte, prin clasa a șaptea, colega mea de cântec și prietena mea, Ana Maria Gergel, a trebuit să participe într-una dintre emisiunile domnului Vaida la Cluj și avea nevoie de câteva fete talentate care să cânte împreună cu ea o colindă în canon sau heterofonic Da. și mi-aduc aminte că a venit la noi, la școala din Rohia. Și a ales așa mai multe fete, dintre care, bineînțeles că ne-a pus să cântăm câte o strofă dintr-un câte să-și dea seama de potențial.
printre care m-am numărat și eu. Și atunci, după acea deplasare împreună cu ea, și-a dat seama de talentul meu și i-a spus mamei mele și mie că ar trebui totuși să mă îndrept spre acest domeniu, să mă Da. îndrept pe drumul cântecului popular. A fost un îndemn și un sfat foarte bun adresat părinților tăi, care sunt convins că te-au sprijinit și a fost un început, Într-adevăr. să spun așa, minunat. Vreau să-ți propun și ție și telespectatorilor noștri să ne așezăm frumos în acest ținut al Țării Lăpușului cu un prim cântec pe care o să-l prezentăm telespectatorilor noștri, după care revenim și continuăm dialogul nostru. Emisiunea Cântec și Poveste continuă. Este o bucurie pentru mine să o am invitat în ediția de astăzi a emisiunii pe tânăra și talentată interpretă a cântecului popular din Ținut Lăpușan, Andreea Ghițiu. Andreea, acesta a fost începutul. Vorbeam despre primii tăi pași. Ce a urmat după? M-am înscris la cursurile Clubului Copiilor din Târgu Lăpuș. Da. Profesoara mi-a fost chiar Ana Maria Gherghel pentru câțiva ani, da? Mai apoi, tot la îndemnul ei, m-am înscris la Școala Populară de Arte Liviu Borlan din Baia Mare, unde am avut o profesoară pe da. Ramona Darha. Da. Da. De aici pot să zic că au început mai serios lucrurile, pentru că prin Școala Populară de Artă au venit și invitațiile la concursurile de folclor. Așa. Iar primul meu concurs de folclor a fost în județul Vâlcea, unde am obținut locul întâi și pot să zic că am fost surprinsă, pentru că nu mă așteptam, eram de foarte puțin timp în acest domeniu și nu apucasem să-mi pun lucrurile, nu știu, cap la cap, așa, să știu eu, să fiu sigură pe mine, dacă sunt, sunt, da, da, că în sunt regulă, da. În regulă.
dar am reușit să impresionez publicul și juriul și am obținut locul întâi. A fost un imbold pentru A tine fost, să continui. da. Noi ne-am mai întâlnit la câteva festivaluri unde erai concurentă, eram membru în juriu și încă de atunci ți-am prevăzut un viitor frumos, pentru că de la o vârstă foarte fragedă veneai cu lucruri adevărate și cu o interpretare ce impresiona și publicul, dar și specialiștii din acest domeniu. Când ai reușit să înregistrezi primul tău cântec? Sincer, nu mai aduc aminte exact anul, dar Da. eram prin clasa a 8-a, a Da. 9-a, ceva de genul acesta. Da. Dar ce pot să vă spun este faptul că eu nu am cântat de la început ceea ce se numește Horea îngruma sau Horea cu noduri, după cum mă cunoaște lumea. Pentru că Așa eu este, așa așa am este. reușit să mă fac remarcată prin Horea cu noduri, fiind o interpretare și un Foarte stil dificilă. muzical foarte Așa dificil, este, absolut corect. reprezentativ Țării Lăpușului. Lăpușului, da. La un moment dat, pot să vă povestesc așa în mare despre cum am făcut cunoștință cu Horea cu Chiar noduri. vreau să te întreb de la cine ai învățat această tehnică sau cum s-a întâmplat apropierea ta de Horea cu noduri, pentru că într-adevăr ești una dintre interpretele care ai un har aparte în interpretarea acestui cântec. Am fost autodidact. Așa. Dar prima întâlnire cu Horea cu noduri a fost într-o după-masă, când mergeam la cursurile școlii populare de artă și eram împreună cu părinții mei. Mama mea, bineînțeles că fiind mai interesată probabil de domeniul acesta, o ascultase pe prietena mea și colega mea, Livia Neagnistia, care la momentul acela era Aborda acest aborda, gen de da, interpretare, da. și era prezentă în festivalurile concurs cu acest stil muzical. Și îmi zice mama: Andreea, nu vrei și tu să încerci să vezi dacă ți-ar ieși? La prima așa impresie am zis: nu cred că e de mine. Adică nu mi se Da, părea se părea dificil. Dificil, Da, este o nu știu, interpretare eram extrem de sigură dificilă, așa e. dacă o să pot să reușesc să fac acele lovituri de glotă, dar m-am ambiționat și am zis: ce poate să fie așa de greu? Hai totuși să o ascult pe Livia. Și din Târgu Lăpuș până în Baia Mare, eu reușisem să fac acele lovituri de glotă. Nu știam, bineînțeles, dacă erau corect Corecte sau nu, da. realizate, dar pe parcurs, mergând la profesoarele mele și vorbind mai mult despre acest stil cu ele, am ajuns la concluzia că da, este bine ce fac. Este minunat și iată, această interpretare te-a scos în evidență, te-a individualizat în concertul acesta mare de soliști de muzică populară din Maramureș, pentru că trebuie să recunoaștem, în Maramureș există extrem de mulți tineri interpreți care își doresc să se individualizeze, să-și creeze propria personalitate în domeniul acesta al promovării cântecului popular. Andreea a reușit și pentru că, iată, interpretează absolut minunat cântecul cu noduri. Haideți să le propunem telespectatorilor noștri să urmărim un astfel de cântec, dacă tot am vorbit despre această Horea cu noduri sau Horea înturnată sau Horea din grumaz, pe care trebuie să recunoaștem primul care a ieșit în lume cu această hore a fost rapsodul popular Pițiș, nu? Nicolae Pițiș, Nicolae sigur. Pițiș, dar cânta foarte frumos și Anuța Tite, hore înturnată, hore îngrumaz, și sigur au fost apoi Grigore Leșe și Da. toți cei care pot să interpreteze de la noi din Țara Năsăudului, care este numai peste dealul Șpanului de la Lăpuș, în Trâlișua, există Lelea Teodora Purja, Tezaurul Manviu, care cântă această ore în grumaz, și mai exista o femeie, Anastasia Costin, din Breaza, tot peste deal de Țara Lăpușului, care cânta impecabil Horea cu noduri. Să ne bucurăm așa, dar de această interpretare minunată a Horei în grumaz, adusă în emisiunea noastră de Andreea Ghițiu. Vai, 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 inimă, vai. Da cine n-are noroc, n-ai.
E când naște până moare, nici eu nu am avut, dar e când mama m-a făcut. Vai, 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 n-avui parte de noroc, cât arar de un lemn în foc. N-avui parte de tihnială, dacă tarar de un lemn împară. Mă mucă când m-ai făcut, foc în vatră n-ai avut, dar nici afară n-o fost soare. Rău la și de amarul vieții mele, și lui Dumnezeu îi jale. Dar și de jelea mea ce sacă, tătiele miele să pleacă. Vai, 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 inimă, vai, de s-ar vinde norocul, l-ar tomu, dar norocul nu să vină de, nu-l poate avea oricine, dar nu-l poate avea oricine. De frumos, la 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 la, raiul de neputincioși, domne. Plină iadul de frumos, la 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 la, raiul de neputincioși, domne. Plină iadul de frumos, la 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 la, raiul de neputincioși, omule. Nopticat, la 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 la, nici din iad nu sunt turnat, domne. Din rai nimeni opticat, la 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 la, nici din iad nu sunt turnat, domne. Și până m-oi lămuri, măi la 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 la, oi petrece și-oi hori, omule. Dacă sunt putere, la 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 la, trăiesc după
plăcere, domne. Da, eu dacă sunt putere, la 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 la, trăiesc după me plăcere, domne. Câte zile dobândesc, măi la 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 la, că tărai nu mă păzăsc, omule. S-ar vrea să ajungă în rai, la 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 la, dar cu petrea dau de baie, domne. Mulți ar vrea să ajungă în rai, la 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 la, dar cu petrea dau de baie, domne. Cu cetieră și o iagă, la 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 la, raiul nu îl vezi, e grab, omule. Horesc și mere bine, la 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 la, pe pământ e loc de mine, domne. Și unde mi-e scris să ajung, la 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 la, dar de nas-i drumul lung, domne. Lume nu mă îngrămâni, măi la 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 la, că nu știu a cui o-i sih, omule. A raiului că-i mai mândru, la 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 la, e la iad să-mi să e rând, omule. Emisiunea Cântec și Poveste continuă, momente minunate aici în spațiul emisiunii de astăzi, aduse de invitata noastră deosebită din Țara Lăpușului, Andreea Ghițiu. Andreea, după acest moment, după ce deja ai stăpânit Horea Îngrumaz, știu că au urmat și primele tale înregistrări, primele cântece pe care apoi sigur le-ai prezentat publicului larg. Cu cine ai făcut aceste înregistrări? Cu ce dirijori ai colaborat? Cu ce orchestre sau grupuri instrumentale? Încă de la primele mele apariții, doamna director al Ansamblului Folclorii Național Transilvania, unde activez în prezent, Iuliana Maria Dragoș, m-a invitat la primele spectacole alături de Ansamblul Folclorii Național Transilvania, unde, bineînțeles, am fost acompaniată de orchestra ansamblului, condusă de maestrul dirijor Eduard Albina. Albina, da. A urmat o colaborare de peste 10 ani, iar în prezent mă bucur să fiu angajată acestei instituții de aproape 2 ani de zile. Minunat! Mulțumim Iulianei Dragoș pentru această idee extraordinară. Meriți cu adevărat să fii angajată la un ansamblu profesionist și mai mulțumesc Iulianei și pentru faptul că în unele din filmările pe care noi le realizăm astăzi pentru această emisiune, te însoțesc și câțiva dintre colegii tăi dansatori ai Ansamblului Național Transilvania. Într-adevăr. Mulțumim, Iuliana, mult! Vreau să-i mulțumesc și eu din suflet pentru tot ce a făcut pentru mine în acești ani, pentru că a fost unul dintre puținii oameni care a crezut cu adevărat în talentul meu și care m-a susținut indiferent de obstacole. Și iată că de atâția ani sunt sub aripa dânsei și vreau să-i mulțumesc din suflet, adică îi mulțumesc și i-am mulțumit de-a lungul timpului, timpului, dar vreau să-i mulțumesc și aici, să știi, în emisiune. Andreea, că recunoștința este o floare rară. Mă bucur că știi să o cultivi. Ce a urmat după această colaborare cu ansamblu? Primele înregistrări le-ai realizat cu ei? Nu, n-au fost primele înregistrări, nu au fost făcute împreună cu ansamblul. Am făcut cântece individuale pe care le-am înregistrat în mai multe studiouri, printre care se numără și studioul domnului Sândel Filip de la Cluj, probabil știți. Da. Și cu dirijori, în mod special cu domnul Eduard Albina. Dar și cu alte orchestre, da. Unde am, în concursurile unde am participat, pentru că au fost diferite orchestre cu diferiți dirijori care m-au acompaniat. Da. Am participat la foarte multe concursuri de folclor de-a lungul timpului, să... unde am obținut unele dintre cele mai importante premii. Tocmai mă gândeam la faptul că trebuie să te întreb dacă
Și aici întrebarea mea este, dacă vrei, și ca un sprijin pentru cei care ne urmăresc, tineri interpreți din generația tânără, i-ai încuraja să meargă la concursuri, la festivaluri concurs de interpretare a cântecului popular? Sigur că da, încurajez, pentru că este o experiență și cu fiecare concurs, da, eu am mai pus ceva acolo. Ai mai învățat câte ceva? Da, am mai învățat câte ceva și m-a ajutat foarte mult de-a lungul timpului interacțiunea cu mai multe orchestre, cu publicul, cu specialiștii, specialiștii în domeniu, exact, din juriu. Da. Vreau să-mi spui câteva lucruri legate de repertoriu pe care tu îl ai. De unde l-ai cules? De unde ți l-ai adunat, ca să spun așa? Multe dintre cântecele mele sunt compuse chiar de mine, în special horile cu noduri. Am o, nu știu, predilecție, așa, o dragoste, da, și o dragoste și o plăcere de a compune cântecele astea. Am încercat să-mi culeg cântece de pe satele din bazinul Țării Lăpușului, însă, din păcate, nu am mai găsit oameni, da, care să mai cunoască cântecele acelea vechi, da, pe care mi-aș fi dorit eu, bineînțeles, să le găsesc. Dar uite, da, eu îți dau un sfat și să știi că este absolut corect să preiei cântecele lui Nicolae Pițiș, care a fost primul ce a scos la lumină cântecul Țării Lăpușului într-un mod inedit și ție ți se potrivește foarte bine, sigur spunând că e cântec preluat din repertoriul lui Nicolae Pițiș, care a fost un rapsod popular, și să le duci mai departe, să le treci prin filtrul sufletului tău, să le dai publicului, pentru că ele sunt cu adevărat inedite. Sigur că da, am preluat și din repertoriul domnului Nicolae Pițiș și din repertoriul domnului Grigore Leșe unele cântece și balade pe care le-am prezentat în concursuri și în spectacole și le-am dat o reinterpretare aparte, specifică mie, dar de-a lungul timpului am încercat să creez propriul tău repertoriu. Da, propriul. Cât de minunați sunt acești tineri, estimați telespectatori, care, iată, își propun să țină aprinsă flacăra spiritului românesc. Și ca să vă convingeți de acest lucru, vă invit să o urmărim în continuare cu alte cântece pe invitata mea de astăzi, Andreea Ghiție. Măicuță inimă bună, ce stai fără de lumină, fără apă în găleată și fără de foc în vatră. Nu-mi frig nici, nu-mi sache, la lună-mi se vede, dar n-am pace la inimă, Doamne. La inimă, că singură și bătrână, că singură și bătrână, Doamne. Și mor lăsat, pragul nu-mi o mai călcat. Când or vrea mă căta, poate nu mor mai afla. Copilași mor lăsat, pragul nu-mi o mai călcat.
afla. Nu-mi e frig, nici nu-mi e sate, la lună-mi se vede, dar n-am pace la inimă, Doamne. Dar n-am pace la inimă, că sunt gură și bătrână, că sunt gură și bătrână, Doamne. Pentru ei și n-or sila comandare să-mi aprind o lumânare. O uitat pruncuță mie cât i-am răbdat pentru ei și n-or sila comandare să-mi aprind o lumânare. Nu-mi frig nici nu-mi sate, la lună-mi se vede, dar n-am pace la inimă, Doamne. Dar n-am pace la inimă, că sunt gură și bătrână, că sunt gură și bătrână, Doamne. Da pi niman mine nu e bună. Da pi niman mine nu e bună. Dacă poamă de mătrăgună, dacă poamă de mătrăgună, că ai legată cu la cu lanțuri, măi, dar și-i cuprinsă de doruri, măi, dar și-i cuprinsă de doruri, măi, dar le tăi cu lanțurele, dar legată-i cu lanțurele, da cuprinsă-i de dorurele, da cuprinsă-i de dorurele. Nu știu pe cine-aș afla, măi, nu
băcânia aș afla, măi, da să-mi dezlege inima, măi, dacă t-ar cere atât i-aș da, măi, dacă t-ar cere atât i-aș da, măi. Emisiunea Cântec și Poveste continuă, stimați telespectatori. Este o bucurie să o ascult pe Andreea Ghițiu cântând, dar și vorbind. Ne-a împărtășit lucruri inedite, Andreea, despre drumul tău în lumea aceasta minunată a interpreților de cântec popular. Vreau să te întreb acum, știu că ești deja, ai o familie frumoasă, ești căsătorită. Spune-ne tu, pentru că un interpret are nevoie în primul rând de sprijinul celor mai apropiați oameni. Și cei mai apropiați oameni sunt cei din familia ta proprie. Spune-ne câteva lucruri legate de familia ta. Într-adevăr, mă bucur de tot sprijinul și ajutorul familiei mele. M-am căsătorit la vârsta de 19 ani. Tânără, destul de tânără, dar sincer să vă spun, nu-mi pare rău absolut deloc, pentru că am primit de la Dumnezeu o familie cu adevărat minunată. Am un soț iubitor care mă ajută în tot ceea ce fac. Poate de multe ori este cel care mă împinge de la spate și îmi dă impulsuri, trebuie să mai faci sau ar mai trebui un pic, hai. Este minunat. Da, și vreau să-i mulțumesc din suflet pentru acest lucru. Contează foarte mult să fie cineva lângă tine care să te susțină și să te ajute în tot ceea ce faci. Și am doi copii, un băiețel și o fetiță. Ce pereche frumoasă, da. Minunată familie, minunată. Da, vă mulțumesc. Să îndemn spre drumul acesta, pentru că avem nevoie ca o altă generație să preia valorile acestea rămase nouă din moși de strămoși și să le ducă mai departe, și ei trebuie, copiii aceștia care cresc în familii ce au în suflet un loc aparte pentru valorile neamului nostru. Eu m-aș bucura să preia această moștenire, dar bineînțeles o să țin cont și de dorințele lor, pentru că nu totdeauna se potrivește dorința mamei și a tatălui cu dorința copilului. Este adevărat. Și trebuie să ținem cont, bineînțeles, în primul rând de dorința. Ceea ce își doresc ei. Da, este sigur. Absolut. Gândești foarte corect și mă bucură acest lucru. Iată, ești acum solistă profesionistă la Ansamblul Folcloric Național Transilvania, ceea ce nu este lucru puțin, pentru că ne amintim, acolo au cântat cele mai valoroase nume ale folclorului maramureșan, începând cu Victoria Darvai, prima interpretă care a pus în lumină cântecul maramureșan, continuând cu frații Petreuș, Angela Buciu, Nicolae Sabău, Florentina și Petre Giurgi, toți mari interpreți. Ai Titiana Mihali, da. Toți mari, Viorel Costin a colaborat, toți mari interpreți din Maramureș au fost legați de acest ansamblu. Și aceasta este o realizare mare pentru tine. Ce te gândești pentru perioada ce urmează? Care sunt planurile de viitor în acest domeniu a promovării folclorului de acolo, din țara Lăpuș? Ce să spun? Planuri de viitor, nu știu dacă ne putem face. Adică putem să ne gândim da. Totuși cam ce ar trebui. Dar eu mă gândesc că fiecare zi e imprevizibilă și trebuie să trăim clipa. Totuși mă gândesc alături de Ansamblul Folclorii Național Transilvania să imprim câteva melodii frumoase, autentice, din zona țării Lăpușului. De curând am reușit să înregistrez câteva dintre aceste melodii de care vă vorbesc. Da. Iar în această toamnă sperăm din suflet să putem realiza și videoclipurile pe care ulterior le vom posta pe rețelele noastre de socializare, iar telespectatorii și cei care ne îndrăgesc pot urmări acolo materialele noastre. Îți doresc din suflet să îți împlinești acest vis și toate proiectele pe care le ai în acest domeniu, și îți reamintesc ce ne-a învățat Mântuitorul Hristos. Îndrăzniți, eu am biruit lumea. Să îndrăznești, să duci mai departe, că o faci cu mare har și cu
dăruire, așa după cum am observat, să duci mai departe aceste valori ale moșilor și strămoșilor tăi de acolo, de la Rohia, din țara Lăpușului, și te așteptăm cu drag în spațiul emisiunii Cântec și Poveste, atunci când vei avea noutăți, să le facem cunoscute telespectatorilor cu noștri. Cu siguranță, vă mulțumesc din suflet! Și eu îți mulțumesc și vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, pentru că ați fost din nou alături de noi. Până la o nouă ediție, vă dorim tuturor toate cele bune și vă las în compania glasului minunat și a cântecului interpretat de Andreea Ghițiu. Și când